Peste 700 de starturi, peste 10.000 de spectatori. Trofeul Ploiești. Fiecare campionat are povestea lui. Campionatul Național de Slalom Juniori. 8-16 ani. Educație, controlul emoțiilor. Viitori șoferi responsabili, disciplină, concentrare, curaj, educație rutieră, formare, viitor. Campionatul Național de Vehicule Electrice. Electric, eco, inovație, viitor verde, tehnologie, sustenabilitate, energie. Campionatul Național de Super Slalom. Provocare, precizie, putere, performanță. Brandurile puternice aleg să investească în viitor. Performanță, responsabilitate, valori sănătoase, echilibru și o țară pregătită de schimbare.